numește Piața Unirii? Piața Unirii. Parce que des piacettes de Unir, il avait un memorandum après deuxième année. De ce se numește Piața Unirii? V-a spus domnul. Păi, spuneți-ne și părerea. Nu, e fără repetiție. Nous remembrons avec les unirs de Roumains ici, comme ça, à Dell. Da, aveți timp să-i dați pe toți la televizor? C'est réunion de Roumains, c'est réunion de Roumains à toutes les Roumains. Transylvanie. Deci ăștia de la PNCCD. Să-i pogni una acum. Hai sector, du-te în pizda, mă. Asta e tot rom. Foarte bine a spus. Hai sector, ești băgat. Băi, ești tacă din gură, că-ți spun. Se ridică să aveți. Du-te în gură.